Salutare lume și a revenit cu episodul 2 Skyblock. Bună ziua! Skyblock, lol. În fine, Skyblock. Așa, și cred că ăsta vrea să facem fermă și era să pic jos. Da, bravo, ce să zic? Mă, că nu îndrăznești. Și dacă îndrăznesc. Lasă-mă, mă. Ba da. Mai trebuie 2 cobblestone. Nu! LOL. Am căzut singur, serios. My god, oh my god. Ești ciudat. Cazi singur? Bă, fratele meu. Mai speriat cu coldul tău. Cu? Coldul tău. Ce cold, bă? Skin-ul tău. De ce nu e fain? Bă, da, dacă intram eu pe spate. Lume, spuneți-mi dacă este fain skin-ul. Nu știu, mie mi se pare ceva genial. Bă, mai dat timele. Da. Mergeam că pierdeam ultimul pământ, frate. Dar ce fermă e asta, frate, să-ți bagi? Dar e mini. Ca pe Skyblock. Stai. Păi și cum o hidratăm, bă? Pune mapă imediat. Păi stai să-ți arăt eu. Uite, dă o găleată. Dă o găleată. Și lasă-mă pe mine, da? În spate, bă. Au! M-am băgat în cactus. Așa și dăm 2 cable. De parcă și aveam. Da, tu și fac eu. 1 2. Da, unde? Așa, lol. Bă, ce faci? Nu mai vii tu. Bă, deci bou. Hai, bă, pune la loc. Ce? Tu ești nob. Du-te înapoi și du-te acolo la fermă. Și că eu sunt om, da. Ioi, fi noob. În fine. Finuțul. Dăm 4 cable. Am 2. Cât ai? 2. Nu-l arunca. Acum cât ai? Voi. 3. Aruncă-l la mine aici. Aici. Așa, hai. Bă, nobu. Vezi că mai face piruete din când în când, nu știu ce are. Aruncă-l odată. La fermă. Da, dă-l, bă, frate, vrei să facem ceva? Așa. Și hidrată-mă aici pe mijloc. Opa. Bă, ai stupat apa, mă. Da, știu. Din greșeală, n-am vrut. Poc. Și acum pui apă acolo, știi? Și o să hidrateze. Poc. Dar puteai să o faci și tu mai mare. Știu, dar n-am mult pământ. Mă duc și văd cum arată. Opa, am spart o margine. Doar 3. Ți-am luat eu de piatră. 3 bucăți. Pune acolo. Nu, eu îmi dau set home, dar ce? Tău mă duce la spawn, ne. Da, dar oricum tot aici o să te ducă, chiar dacă îți dai tu set home. De ce? Tot la spawn o să te ducă dacă dai tu set home. Păi, nu are ăsta, pământul. În fine, și v-a lăsat ăsta, cum îi spune, descriere. Serverul. IP-ul și... Da, IP-ul. Intimitate nu-mi dai. Ce? LOL. Dă-te, bă, din apă, că o trăvești. O trăvește apa, ieși de acolo. Uite, Stai, uite, deja s-a făcut mai mare pământul din cauza ta, bă, nesim, porcule. Eu ar... Pe aici, ia stai. Eu ar. Dă-te. Ce? Dă-te, bă, de pe pământul ăla, sari odată. Sari. Așa. Mersi. Eu ar toată pe aici. Poc. This is LOL. Poți asta, uite. This is LOL. Mă vezi? Ce? Mă vezi? Da, păi stai shift, LOL. Nu știai de chestia asta? Doar de când? Uite, asta face un nou. Ia,
Lol, ia uite-te de la lavă s-o hidratat. Serios. Sper numai să nu pierd cactusul. Cacti. Bă, nu se sapă cu casa. Ce ai cu ea? Că nu se sapă cu ea. Ia. Să fac din tot lemnul ăsta. Ce? Vezi? Nu fă, bă! Dar de ce? Da, aia, bă, nu fă. Bă, dar ce plantăm acolo? Acolo? Nu știu, stai să văd. Dar nu a crescut? Ba, avem. Așa. Și ăsta este episodul 2. Am făcut ferma. Da. Ce ai pus, mă? Cartof? Am făcut o mini fermă, da. Am pus un cartof. Uai, că mă aruncam în lavă. Hai. Ar cam trebui să... Știi ce facem? Strânge cabel, ia. Pune-te și strânge o groază de cabel. Să nu ar tot pământul! Și ești inteligent. Lol. Mie mi se blochează shift-ul, mă. Eu uneori îl scap. Eu și pe Dar sparge-te! Frate, ce e atâta lag? Vei, revenim în 2 secunde. Și am revenit. Am pus pauză! Cabel tâmpit! Așa. Am pus din fală un lemn. Pentru că nu mai puteam lua cabelul. Și eu puneam lemn ca prostul. Așa. Uite aici. Băț. Ia, trece aici să-ți dau ceva. Gata. Ce mă arunci tu mie, mă? Ia. Da. Treci și fă cabel. Lol, dar nu știu de ce am arat pământul ăla acolo. Fă cabel. Și taci din gură. Fă cabel și taci din gură. Eu am extra. Mă. Așa. Ce? Ce faci? Eu mă apuc să fac generatorul. Încă unul. Nu, păi fac unul cu 4 laturi. E mai eficient. This is LOL. Da, las. Tu trebuia să ai pământul. Nu a crescut trestia. Trestie! Ce tu faci cu trestia? Ba. În fine asi. Da. Dar mai fă un cabel că trebuie să fac ăla. Dar cât cabel, că vine și noaptea. Dar trebuie o groază de cabel. No, asta pentru tine. David suffocate in a ball. Eu o să fac asta. Papa. Bă, ce faci? M-am aruncat. LOL. Dar de ce te arunci? Da, aia că n-am ce face. Uite, bă, ăștia se bat pe la PvP ca de buni. Ce, tu ce uiți la PvP? Nu, sunt aici. Și observ că timpul se cam termină. Bine că am văzut, opa. Dă isă, hai. Așa. Și ca un final bun, o să fie un final. Au! Tu m-ai lovit. Nu, cactusul tău. A crescut cactusul. E timpul să fierbem. Uite, asta face un salutare lume, o să ne vedem în episodul 3. Stai că stai 2. Cred. În final. Da. Și tot noi doi, poate să mai chem pe cineva. Și adio. Nu știu. Bye bye.